Salutare tuturor, sunt Ștefan, iar acesta este primul episod din seria Football Manager Player 12. În episodul de astăzi vă voi arăta câțiva antrenori de clasă care sunt într-un fel ieftini ca preț. Întâi selectăm obiectivul pentru a primi destui bani. Am ales echipa Newcastle pentru că am posibilități aici și are și un nume această echipă. Întâi voi selecta fitness coach. Avem două posibilități: Omar Feitosa, un brazilian, approach to sign. Se pare că vrea să vină la mine, cere doar 675 de euro pe săptămână și Alan Schneider, alt fitness coach de la Parana. Acesta nu vrea să vină, însă nu este problemă, a acceptat celălalt. Acum să căutăm un asistent bun, stă să se încarce jocul. Tony căutăm. Un asistent manager englez. Vrea să vină la mine, cere doar 1400 pe săptămână. Suggestion, finaliză. Mai avem o posibilitate însă, Borges Ridenio, de la Atletico Paranaense, însă am găsit unul destul de bun. Acum un antrenor, coach, Elio Caraveta, cu 2 de R și cu 2 de T, al brazilian care antrenează la internațional din Brazilia. Acesta nu vrea să vină la mine, însă nu este nicio problemă, deoarece antrenorul lui Newcastle este destul de bun, Peter Basley. Pot rezista un sezon cu el, iar apoi să-l schimb. First team coach, aici avem 3 posibilități: Carlinhos, Neves, brazilian liber de contract, poate veni și ca antrenor. Cere cam mult, să văd doar atât. First team coach a acceptat 3100 de euro pe săptămână. Alt first team coach bun este Ventrone, un italian liber de contract, destul de bun, nu? Să nu vrea să vină. Totuși am găsit fitness coach bun, un antrenor de portare acum. Dacă vreți unul român, eu vi recomand pe Ionel Adam, dar aveți nevoie de Liga 3 de 4 pentru a-l avea. Are 18 la goalkeeping, este la Chiajna 2. Dacă vreți ceva mai stilat, Fernando Moraes, brazilian de la Palmeiras de doar 31 de ani, are 20 la goalkeeper, 18 la work with young, este with
Youngsters approach to sign, vrea pe 1400 să vină. Ionel Adam este mai ieftin cu vreo 1000 de euro pe săptămână. Iar ca antrenor pentru junior, youth, coach, este un antrenor cu nume mai lung, este doar de Souza. Acesta este Eugenio Carlos de Souza, un antrenor de junior de la Cruzeiro, destul de bun, zic eu, merge. Un scouter bun ar fi pe Pedroso, Samuel Pedroso, judging player ability 16, judging player potențial 16, este și liber de contract, vrea să vină doar pe 400 de euro săptămână. Și unul român, nu la fel de bun, dar bunicel este Valer, sună așa. 15 cu 15, este de la Gloria Bistrița, însă nu vrea să vină în Anglia. La cariera mea actuală cu Rapid a venit și el și Pedroso în primul sezon. Asta a fost tot pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și să ne urmăriți pe site-ul nostru www.toptutorial.ro. Mulțumim pentru vizionare!